Și să-ți mulțumesc, Doamne, pentru zore, zile, dimineții, Tu ai poruncit ca sufletul și viața mea să continue să bată. Vin să-ți mulțumesc, Doamne, și vreau să Te laud cu o cântare, două creștine, dar spre slava Ta. Tot ce fac, Doamne, în numele Tău este. Și în lauda Ta să fie, nu lauda mea. Și atenție mare, dragi prieteni, și ce sunteți, frați, în Domnul, surori, în Domnul Iisus Hristos, mă rog, dacă am greșit la cineva, vă rog să mă iertați, din toată inima vă cer iertare în fața lui Iisus Hristos. Și nu cânt pentru lume sau să mă dau mare că știu să cânt, eu nu știu să cânt. Eu când se placă la Iisus Hristos, lăudați și onorat să fie Domnul nostru Iisus Hristos, care a murit pentru păcatele noastre, pentru păcatul meu. Vreau să Te laud, Doamne, cum pot, în sângele tot ce le-ai vărsat pentru mine și ai murit pentru mine, Doamne, îți mulțumesc pentru toate păcatele mele, de când